Salut, sunt Andreea și astăzi o să fac cărțile mele. Pe unele am citit, pe unele nu. Deci să le vedem. Aici avem H2O. Pe asta încă nu l-am citit. Dar cu paginile nu știu două. A doua carte este de Hans Christian Andersen. Cristian, nu știu. În fine, povești. Și din astea am citit câteva. Pe urmă avem Heidi, pe asta am citit-o. Celelalte le-am citit pentru școală. Facem Framul supărat, pe asta am citit câteva, dar n-am înțeles-o. Este grea, să fiu sinceră. Aici avem Prințul Cerșetor, asta n-am citit-o deloc, pentru că nu mi-am găsit-o. Și ultima și cea mai faină este jurnalul meu haios, să ne închipuim că astea nu se au mai întâmplat niciodată. Asta am văzut de la o prietenă chiar ieri și astăzi am terminat-o pe toată. Astăzi pe toată am terminat-o. Am stat o oră jumătate și am terminat-o pe toată. Astăzi, azi dimineață. Păi ok, astea au fost cărțile mele, pe care nu le-am citit, nu. Păi